Bună dimineața! Cu o cafeluță foarte fierbinte și cu cocoși pe fundal și cu multe păsărele. Ieri a plouat și a plouat destul de mult și cântă păsările într-o veselie și mă uitam acum că începe totul să înverzească în sfârșit, începe să se umple, așa încep și pomii să se umple, au început să facă frunze, au trecut florile și au început să facă frunze, merii mei sunt plin de flori, ca niciodată, chiar ca niciodată. Este primul an în care, efectiv, e un spectacol, chiar un festival de flori de măr. Nu că mă supăr, din contră. Le-am pozat și răspozat și le-am iubit și le-am drăgălit în fiecare dimineață din toate unghiurile posibile. Pentru că îmi sunt foarte, foarte dragi și pentru că frumoase și mă bucur atât de tare de ele, de Doamne, deci nu mai pot de dragul lor. Și este o vreme tare frumoasă, se anunță soare și căldură, cel puțin în prima parte a zilei, nu știu ce o să fie mai târziu, dar cel puțin în prima parte a zilei se anunță să fie cald și frumos. Și am venit la stratul ăsta, de aici, să văd ce îmi face ceapa și observ că se vede, că e mare și frumoasă. A început să crească, este ceapa pe care am pus-o înainte de Paște și deja s-a făcut foarte mare. Și e bine pentru că în casa asta se consumă ceapă verde și în ceapă, în general, se consumă ca, nu știu, ca oxigenul. Deci, dacă nu termin, nu știu, undeva la 6-7 kg de ceapă din aia uscată pe lună, înseamnă că n-am făcut nimic, adică nu. Și cartofi la fel, adică cel puțin 10 kg de cartofi pe lună consum. Pentru că îmi plac foarte tare și pentru mine ceapa este un ingredient de bază în tot, de la salate până la, nu știu, orez, paste, de toate, sosuri pentru paste, absolut orice, ciorbe, nu mai zic, așa, mai ales că la ciorbe m-a învățat vecina mea că trebuie să pun multă ceapă, așa, și e o veselie și îmi place că am vărzit totul și... Da, și de-aia ne place. Și mai ales ceapa verde. Și de-aia am pus în prostie și mai am arpagic de rezervă. Mi-am luat arpagic de rezervă să-mi pun pentru că we love it. Așa, salata văd că o tot mănâncă ceva. Este ronțăită de ceva. Deci, cred că niște păsărele, nu cred că vine iepurii până aici. Nu, slabe șanse. Iar mânca happy dacă ar veni iepurii până în curte. Dar ceva ronțăie ăștia. Frunzele de la salată, așa că o să trebuiască să le schimb pe astea dezronțăite și să le înlocuiesc cu altele noi și să sperăm că încep să crească și astea. Și în rest totul bine și frumos aici în curte, e verde, este frumos, Doamne, e așa de bine și e așa de plăcut, stai să auzi păsărelele astea, să mai audești câte o mașină, dar aia e. Așa, e așa de plăcut să stai să auzi păsărelele și să vezi că totul e verde și că sunt floricele și că iarba e tunsă și e totul foarte, foarte, foarte fain. Practic, astăzi începe un nou daily vlog și dacă mă țin pe mine calculele, deși nu sunt sigură, cred că daily vlog-ul ăsta o să fie deja mai, ajungă mai. Nu știu, să ved, trebuie să văd. Cert este că începe Make-up Mayhem. Astăzi am o zi din asta în care trebuie să mă pregătesc pentru Make-up Mayhem și să mai pregătesc niște materiale și după aia vom vedea ce o mai fi, ce o mai face. De principiu ăsta e planul pentru ziua de astăzi, să mă încălzesc, că mi-au înghețat picioarele, m-am udat, am venit în iarbă și inevitabil mă ud, să mă încălzesc. Să mă duc să mă aranjez și eu, că arăt ca o glugă de coceni aproape. Și să mă apuc de făcut materiale. Și vom vedea mai încolo ce mai fi. Poate vine un curier, poate, nu știu, sigur. Poate, nu știu, facem alte chestii mai interesante. Ar trebui să îmi pun niște mulci la căpșuni. Pentru că cineva... Două personaje, dar cu precădere unul dintre personaje, acel personaj care se transformă în pisică sfinx, tot sapă în asta, în paturile astea pentru căpșuni. Și de dimineața asta am făcut, am
nivela pământul, pentru că iar era plin de găuri și de dâmburi și de tot felul de chestii și cred că trebuie să pun niște mulci ca să o potolesc, că nu se potolește deloc. Da, și mai intră și Happy, ăsta, vulpi, nu Happy, Happy cu minte. Mai intră și vulpi câteodată în ei și râcâie pământul. Și cred că trebuie să pun un pic de mulci ca să nu le mai tânteze. Eu vroiam să țin, stați așa să vă arăt. Așa. Deci eu vroiam să țin paturile astea așa cu pământ din ăsta negru, că îmi place cum arată, că e foarte clean, că pot să văd bălăriile repede când ies și să le rup. Dar nu, nu se poate. Cu teroristele mele nu se poate. Aici, situațiunea se prezintă foarte bine, în afară de faptul că ies iară bălării. Mă rog, asta e o constantă în existența noastră. Toți lăstarii ăștia pe care i-am mutat în primăvară, la începutul primăverii, când era deja destul de rece, uite dacă vă uitați voi aici, ăștia, bețele astea, toți s-au prins. Ceea ce înseamnă că cel puțin spre toamnă o să fie aici plin. O să fie așa și ăștia vreau să-i las un picuț mai înalți, că mi se parcă spre jos și aș vrea să-i las un pic mai cam până pe aici așa și să fie așa ca un gărduleț viu de trandafiri și o să-i tund așa pe margine, să le dau o formă pe margine și o să facă floricele. Am zis eu că ăștia sunt trandafirii de dulceață, ăia de parfumați, ăia de găseam prin curțile de la țară. Uitați-i și pe ăștia, toți s-au prins și sunt foarte happy că s-au prins, pentru că măcar pe partea asta să se facă gărdulețul, că în partea cealaltă nu este terminat. Da, și florile de mele de măr, asta este Florina, este foarte frumos. În partea asta este Goldenul, care a fost plin de flori, a făcut cele mai multe flori dintre toți și acum deja se trece, încep să-i cadă petalele, încep să se scuture și zumzăie, nu cred că le auziți, dar zumzăie albinuțele aici într-o veselie, ceea ce mă bucură pentru că e nevoie de ele. Da, și trandafirul ăsta arată bine, totul e fain. Ăsta este Jonathanul, mărul meu preferat, pe care îl aștept, nici nu aveți idee cât îl aștept. Îl aștept ca și când, îl aștept de mulți ani și abia rezist să văd cum o să fie mere. Și anul ăsta cu siguranță vom avea mere și posibil destul de multe la câte flori a făcut. Și o să vă pot îmi spune cât este de bun mărul ăsta. Un alt spectacol de adevăratele, nu știu că vă puteți voi da seama, este în liliac. Acum poate soarele este foarte greu să vă dați seama, dar este plin de flori și mai ales pe partea cealaltă este plin de flori și miroase absolut incredibil. Deja mi-am pus în casă, trebuie să-i schimb astăzi apa și miroase minunat și este absolutamente minunat și îl ador. Este fabulos. Ia uitați ce am eu aici. Tocmai ce m-a chema vecina mea să-mi dea bureți din ăștia de pom, de prun. Sunt absolut delicioși și am să mă duc să fac o mâncărică acum din ei. Chiar mă gândeam ce să fac azi de mâncare interesant și uite că au venit ăștia, sunt super delicioși și abia aștept să-i pap. Da. Yay! Ok, am făcut ciupercile, am făcut friptura, am mâncat, a fost absolut delicios, în special ciupercile au fost divine. Mi-a venit și coletul între timp, dar l-am desfăcut. N-am făcut unboxing cu voi aici, pentru că am făcut pe TikTok, că am filmat un TikTok. Așa că dacă vreți să vedeți, o să vă las și contul. Oricum, aveți contul de TikTok în descriere și nu știu dacă o să pun clipulețul pe Instagram și pe YouTube la Shorts, pentru că e o nebunie întreagă cu durata clipulețelor, că unii îmi permit să pun clipulețe mai lungi, alții nu, de o zăpăceală și nu știu dacă pot să le pun peste tot. În orice caz, aveți TikTok-ul în descriere. Și în colet era o rochie cămașă pe care de altfel eu mi-o doresc de foarte mult timp și dacă ați văzut vlogul anterior în care mă plângeam că nu găsesc nimic în magazine, era pentru că ce am eu în mintea mea este să adun cât mai multe rochii cămăși, pentru că m-a lovit obsesia cu ele. O aveam și înainte, dar acum chiar m-a trăznit rău de tot, fiindcă mi se par super versatile rochile de tip cămașă. Și
La un moment dat aveau la H&M, când nu aveam eu obsesia asta. Acum nu mai găsesc. Acum când le caut, nu le mai găsesc. Evident, normal, karma. Așa, și văd foarte mult la fetele din afară, că ele la H&M și la Zara au, noi n-avem, că de ce. Așa, și am tot fost bombardată de un magazin care se numește Born to Be, pe Facebook, pe Instagram mi-a tot apărut și tot îmi apar niște rochii de tip cămașă, din astea cămăși așa lungi și ample și frumoase și nu doar rochii, că o să vă arăt imediat cu ce e diferită rochia asta față de altele. Și am comandat și eu una, să văd cum este. Și am făcut try on haul-ul pe TikTok, dar vă arăt și aici o mare parte. Deci, rochia în sine este asta. Ea este S, dar este cort. Este un cort. Că dacă ar fi să mă duc undeva așa, m-ar da cineva de pomană pe la cum arăt, da? Pentru că e clar că nu... Zici că sunt, ori sunt dintr-o sectă, ori sunt din aia adunată de pe drumuri. Dar partea bună este că se poate repara problema și că nu e chiar așa tragică situația, faptul că, uitați-vă și voi, aici mi se termină talia, da? Atâta am în plus la talie. Nu e atât de tragic, putem să rezolvăm. Dar am zis să încercăm. Și am zis să vă arăt câteva opțiuni, cum aș face eu styling-ul pentru genul ăsta de rochie și de ce o vreau. Cu ce e diferită rochia asta față de ce am văzut, de exemplu, la Reserve? Că la Reserve am văzut rochii din astea de tip cămașă, doar că la Reserve sunt drepte. Și eu îmi doresc un pic, având șoldurile înguste, îmi doresc un pic de volum aici, știți? Iar asta are, asta, rochia asta, asta face. Este în formă de A și este mai largă în partea asta, are și buzunare. Ca nivel de transparență, pentru că asta este foarte... Din păcate, foarte tricky când cuperi de pe net și ei albe, ei rochii albe, că de-aia m-am dus în magazine să-i florez hainele. Ca idee, este ușor transparent dacă ți iei lenjerie nude, că de-aia mi-am luat sutienul alb ca să văd cât este de sitru, ca să spun așa, și se vede prin ea, dar nu tragic, adică nu ți să văd chiar toate cele. Poți să scapi și fără să ai un furou pe dedesubt. Dar să ai lejeria nude, ceea ce oricum e de preferat. Așa, bun, deci, zici că e cămașa de noapte al bunică-mii. Așa, doar că era mai scurtă ei. Cam așa arăt. Bun, hai să facem ceva. Am în picioare, am sandalele mele de toată ziua, de alea joase pe care le iubesc. Eu ne iubim încălțările joase, deci. Astea sunt sandalele mele, le ador, le iubesc. O să le iau cu mine la plimbare. Și le pierdusem, da, nu vreți să știți, că le-am căutat două zile, era să mor de inimă că nu le găseam. Așa, am răscolit toată casa pentru că nu le găseam și erau în fața ochilor mei. Side note, în fine. Întâia și întâiași dată ce facem, punem o curea. De ce? Pentru că așa se rezolvă orice din asta. La curea o să trebuie să-i dau eu niște găuri, că am încercat cu găură aici și nu-i bine, trebuie mai strâmtă. Dar mă rog, cât să vă faceți o idee, merge. Deci, prin urmare și așa, deci prima dată avem asta. Și încă un tips, dacă aveți genul ăsta de curele și nu aveți chestia asta, nu știu cum se numește, catarama asta care să țină și vi se întâmplă treaba asta, că mie mi se întâmplă la blugi tot timpul, puneți o bucată de scotch dublu adeziv. Și o să se lipească, stați așa, să și lipesc bine, drept, așa, și o să se lipească și o să stea foarte bine. Și din start, rochia mea, din cămașa de noapte a bunică-mii, arată mult, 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 mult mai bine, așa. Deci mult mai fain și mai bine. Nu știu dacă e prea groasă cureaua asta, ziceți-mi voi că nu-mi dau seama. Efectiv, în momentul ăsta nu-mi dau seama dacă e prea groasă cureaua pentru asta sau merge. Adică scap așa. Am zis că dacă am sandalele maro, să am și cureaua maro. Dar știu că ajunge până în pământ cu sandalele astea. Dacă mi-au tocuri, o să încercăm și cu tocuri imediat, dacă mi-au tocuri nu mai ajunge până în pământ, dar pe mine nu mă deranjează dacă atinge rochia puțin pământul, dacă mă tur așa. Evident că într-o țară atât de superbă ca România și de curată, cum e România și mai ales în București, da, o să fie foarte fain să mă tur pe jos, dar de cel mai probabil nu o voi lua în București ca să mă tur pe jos, dar nu știu, mie mi se pare că îi dă așa o formă de dramatism. Că
ajunge pe jos, apar n-am dacă vedeți, dar eu am încercat să pun camera în așa fel încât să vedeți, dar mi se pare că e da așa un soi de dramatism și că o face să fie cumva mai amplă și mai elegantă și mai frumoasă, așa, și dintr-o rochie care era foarte banală și foarte așa, bun, aici ce aș pune? O geantă, hai să încercăm. Pot să încerc cu geanta asta, care este din pânză, asta de v-am arătat-o în clipul trecut, de Zara. Pot să pun niște sandale din alea cu platformă, să o duc într-o zonă din asta mai boho, mai relaxată. Ca asta e partea faină la rochile astea, că pot să le duci în ce direcție vrei tu, ori să le faci elegante, pot fi purtate și la birou, evident, fără să mă turc pe jos cu ele. Sau poți să le faci foarte relaxate și poți să le porți, nu știu, și în grădină, poți să le porți și, nu știu, la o petrecere și la ceva foarte casual și unde vrei tu, plus că sunt foarte comode. Așa, bun. Deci asta care i-ar da, fiind din material și fiind într-o pânză din asta așa foarte, nu știu, de vară, zici că e de in, parcă îi dă un soi de... Îi dăm un soi de aia mai relaxat. Nu am geantă maro. Nu am. O să trebuiască să rezolv și problema asta cu gențile maro. Că dacă aș fi avut o geantă maro, s-ar fi potrivit la perfecție cu cureaua și cu pantofii și ar fi fost foarte bine. Dar am asta, de exemplu. Tot așa, pentru primăvară, vară, asta merge foarte bine și atunci nu mai... contrastează nici cu... Spuneți-mi voi cu care merge mai bine, cu geanta aia de la Zara sau cu asta. Asta e de la Aldo, veche de ani, ani și ani și ani, ani și ani. E de foarte mult timp. Cu care credeți că merge mai bine? Mie mi se pare că ambele merg foarte bine și aș putea să iau și niște, nu știu, pantofi cu toc sau altceva pentru ea. Sau, stați așa, încă o variantă. Sau, în caz că e prea stridentă cureaua aia și nu e ok. Asta albă, care e și ea tot din material, merge super bine. Așa. Ce ziceți? Și acum chiar nu mai există un contrast. Pot să port asta fără nicio problemă, pentru că nu mai e niciun contrast aici și nu mai arată ciudat și aiure. Și este magică. Nu știu, mi se pare minunată. Calitatea rochiei este medie. Nu este nici cea mai grozavă. Bine, dar a fost și foarte ieftin. Adică a fost 120-130 de lei, ceva de genul ăsta. Ea n-a fost cine știe ce ca preț și nu mă așteptam. Dar oricum, având în vedere cum stătea inițial pe mine, am reușit să scot să arată destul de bine. Și ia să iau eu, să schimb sandalele astea cu celelalte, cu platforma. Așa. Ia uitați. Și sandalele. Așa. Acum chiar nu mai ajunge pe jos. Arată... Da? Și acum chiar se potrivește geanta asta fără nici cel mai mic dubiu. Deci acum chiar e din același, pentru că ăsta e bleomarin aici, deși pare negru, e mai mult bleomarin. Sandalele sunt bleomarin. Sau chiar și cu o geantă de rafie, cu o pălărie de rafie. Bine, dacă vreți genul ăsta de rochie, puteți să-l purtați și cu tenis, adică nu e nicio chestie. Puteți să o duceți într-o zonă de aia sport. Peste se poate pune un cardigan, un saco, o geacă. Depinde de ce vreți voi. De-aia zic, rochiile astea sunt super versatile, sunt super, super ok, sunt super... interesante, pentru că poți să faci ce vrei tu cu ele. Sunt o bază excepțională pentru garderobă și v-am povestit și atunci când am făcut clipul cu tipurile de rochii, acum, nu știu, 150.000 de ani, v-am povestit că genul ăsta de rochie este foarte bună ca bază, ca un staple în garderobă, pentru că poți să te duci în foarte multe direcții, poți să faci foarte multe ținute cu astfel de rochie și mai ales când este într-o culoare din asta neutră, albă, alb, negru, maro, crem, depinde. Bună de dimineața! Ce faceți? Eu sunt la a doua mea cafea pe ziua de astăzi și ieri n-am mai vorbit cu voi pentru că m-am angrenat într-un proces, stați să pun cafeaua jos, într-un proces creativ foarte fain. Ah, am constatat, apropo de asta, că paturile mele astea pentru răsaduri și pentru legume pot fi și scaun, foarte bun. Pentru că am venit la soare, să stau cu picioarele la soare, pentru că am udat mai devreme și mi-am udat șosetele.
ceea ce fac în fiecare dimineață, adică este ceva normal și firesc pentru mine, but whatever. Dar revenind la ce ziceam, ieri m-am angrenat într-un proces creativ, am filmat câteva reel-uri, am filmat câteva story-uri, am făcut poze cu Liliac, am fost și pe câmp la plimbare și Happy a avut întâlniri absolut fabuloase, pe care eu nu le-am văzut, cu iepuri. A alergat un iepure mare, cică, era mare. Și pe lângă asta, pe lângă clasicii fazani pe care îi știm deja și cu care ne întâlnim deja de ceva timp, s-a întâlnit și cu două căprioare, ceea ce mi s-a părut fabulos. Da, din păcate eu nu le-am văzut, pentru că nu văd. Și bătea și soarele, destul de ciudat. Și le-a alergat până aproape de biserica aia de în câmp acolo, până aproape acolo de biserică le-a alergat. Deci a alergat, ea a crezut că se joacă. Și da, aseară am picat ruptă. Dar vreau să vă zic că odată cu ăsta o să fie primul daily vlog din mai. Și de fapt primul clip din Makeup Mayhem, o să deschidem cu un daily vlog pentru că știu că vă plac. Mi-am dat seama tot așa ieri făcându-mi eu calculele și lista cu clipuri și cu toate cele. Mi-am dat seama că ăsta o să fie primul daily vlog din mai, o să fie pice pe 1 mai. Ceea ce e mai minunat, pentru că o să avem vlog după vlog, fiindcă pe 30 o să avem un alt daily vlog, dar whatever, nu contează. Și mi-am dat seama că mai am un anunț de făcut, fiindcă coc ceva de câteva zile, cel puțin, lucrez intens la ceva, și anume la pagina mea de Instagram pentru grădină și casă. Pentru că nu o să fie numai grădină, fiindcă nu vom avea tot timpul material de pus pentru grădină, ci și de casă, nu știu, decor, chestii drăguțe, nu știu, schimbări care se vor întâmpla prin casă. O să încerc să pun poze vechi cu casa înainte de renovare și după renovare. Contul de Instagram se numește Old House with Charm, pentru că m-am gândit eu, am stat eu și m-am gândit așa că am o casă veche și că e veche și că na, am resuscitat-o cât de cât și că o resuscitez în continuare și are un farmec aparte și cumva și celelalte denumiri haioase pe care le aveam în minte erau luate, ceea ce cred că e mai bine. Îmi place denumirea asta, îmi place contul ăsta de Instagram. Și acolo o să postez mai des, pentru că am început să postez destul de mult despre flori, despre grădină, despre cum am tuns iarba, despre cine ce-am florit, despre pere, despre toate. Și zic, mă, e un pic cam mult pentru contul meu de Instagram principal, unde mă dedicam altor chestii cu precădere. Așa că, dacă vreți să vedeți mai multe lucruri, cum ziceam, și poze cu transformarea casei și mai multe chestii, mergeți acolo și urmăriți-mă pe Old House with Charm. O să pun link-ul în descriere de la pagina de Instagram și hopefully o să vă placă, chiar să-mi spuneți cum vi se pare. Da, am pus denumirea în engleză pentru că mi se pare mai fun, nu știu, eu sunt tot timpul atrasă de denumirile în engleză, nu că ar trebui să mă justific, dar mă știți, adică mă știți că întotdeauna și Makeup Mayhem, hello, așa, este tot în engleză și tot așa. Și da, e, cum să spun, o chestie așa cumva de suflet pe care m-am gândit să o fac. Bine, și celelalte conturi, adică al pisicilor și al meu, sunt de suflet. Nu prea m-am mai ocupat de cel al pisicilor, dar sper să o fac cât de curând. Și am zis să deschid și capitolul ăsta pentru că am foarte mari planuri cu casa și cu grădina, în mod special, cel puțin, și la anul. Am deja planuri pentru la anul foarte mari și anul ăsta am niște planuri mari. O să vedeți că dacă mi-e, o să vă arăt, o să fac, nu, o să se întâmple niște lucruri destul de relativ dubioase, dar în același timp faine. Vreau să le împărtășesc cu voi și poate pentru cei care sunteți pe contul meu principal de Instagram pentru poze, pentru fashion, pentru beauty, pentru povestit, pentru discuții clasice, nu e neapărat cel mai atractiv subiect și știu și pot să înțeleg, și așa că cine vrea și este atras și de grădina mea și de pomișorii mei și de toate cele, în spate, pe partea aia, o să aibă o pagină specială. Da, așa că go ahead, urmăriți-mă, pagina s-a lansat fix pe 1 mai când se lansează și vlogul ăsta, așa că sunteți acolo și da, abia aștept să văd reacțiile voastre și să vedem ce o să se întâmple. Sper ca într-o bună zi, îmi doresc foarte tare acum că am aflat că scăprioarele pe aici prin zonă, să le pot poza și eu și să le pun acolo, pentru că mi se pare foarte fain.
Și mi se pare tare că sunt, pentru că pădurile sunt relativ departe de unde sunt eu. Mama îmi spune că îi povesteam de dimineață treaba asta și mi-a zis, zice, pentru noi nu e așa mare lucru, dar sunt niște kilometri buni până la cea mai apropiată pădure. Adică partea aia e o pădure, dar e foarte departe, partea aia este o pădure foarte departe, e pădurea asta care e cea mai aproape, dar e șoseaua, adică nu cred că vin de acolo către câmpul ăsta din spatele meu. Mai este o pădure în partea asta, așa cumva, care așa e foarte departe, n-au cum să vină, adică sunt cel puțin 8-10 km până acolo, adică nu știu, fac căprioarele atâta într-o zi, habar. Astăzi suntem cadorisiți cu o zi minunată de soare, ceea ce mă bucură pentru că am iarăși foarte multă treabă, odată pentru că vreau să pregătesc contentul pentru paginile de Instagram, că v-am zis să vreau să fiu un pic mai activă, în al doilea rând și pentru că am foarte multe treabă în casă. Trebuie să curăț o magazie pe care am distrus-o efectiv, căutând sandalele alea de care v-am zis. Deci am întors toată casa după sandalele alea. Ah, doamne, deci ce a fost. Așa, și astăzi trebuie să dau și cu fertilizant, să fertilizez, pentru că încă nu mi-a intrat în cap și mi-am udat de dimineață, că altfel aș fi dat de dimineață, dar am uitat. Am făcut rețeta de fertilizant, pentru cine știe, de urzici. Urzici, din asta cum îi spune, de urzici, un cocktail de urzici, nu, are altă, mă rog, are altă denumire, nu vine acum, de cocktail de urzici, nu, habar n-am, nu știu, ceva de genul ăsta. Care cică este foarte bun, atât ca îngrășământ, cât și ca insecticid natural. V-am zis că, cu excepția pomilor, unde este alt capitol și nu discutăm, dar poate odată și odată o să ducem vorba și despre pomi. Că m-am mai informat și eu și am mai aflat niște chestii și oricum cred, totuși țin să cred specialiștii, nu oamenii care se dau cu părere. Cu excepția pomilor, nu vreau să folosesc niciun biostimulant, niciun insecticid, nimic, dacă se poate, știți, evident că dacă mă voi invada melcii și, nu știu, să va întâmpla ceva și voi avea, nu știu, vreun dăunător care este extrem de agresiv sau vreo boală extrem de agresivă în flori, așa, evident că le voi trata. Dar dacă se poate, cel puțin pe partea de mâncare, ce ține de mâncare, plântuțele astea, sunt să fie cât se poate de bio și cât se poate de naturale și cât se poate de neatinse de plastic, dacă se, să zic așa. Și am văzut rețeta asta de urzici, pe care de altfel mama o folosește deja de câțiva ani și am văzut că funcționează la ea. Adică am fost anul trecut, știți că am fost prin septembrie la ea, septembrie târziu, și cu toate că era frig, roșiile erau absolut fabuloase în septembrie, când teoretic în septembrie s-au cam uscat și nu mai sunt. Și la ea erau verzi și încă, dacă n-ar fi fost așa frig, s-ar fi copt roșiile. Ei, și văzând că la ea funcționează și mi-a zis că funcționează, am mai văzut și alte păreri cu privire la asta, am făcut chestia asta cu urzicile, zeamă de urzici, zice, în termen populari. V-am povestit eu la un moment dat, când am pus ceapa aici, v-am povestit că am pus, așa, l-am macerat niște urzici. Ei, între timp au trecut niște săptămâni bune peste acea soluție, așa, s-a macerat, a trecut timpul peste urzici, s-au macerat, le-am strecurat, le-am pus în sticle, am pus în sticle zeama și acum o folosesc ca îngrășământ. Săptămâna trecută, sâmbătă, am dat o dată și săptămâna asta dau încă o dată, pentru că se dă o dată pe săptămână și funcționează atât ca biostimulant, cât și ca insecticid, cum ziceam. Și fiind naturale și urzicile fiind de aici, nu știu dacă vedeți, dar e junglă deja în spatele meu, astea nefiind stropite cu nimic, urzicile astea, adică nu au nicio treabă, am zis că numai bine le iau și le folosesc și e singura chestie pe care vreau să o folosesc și vreau să văd dacă are efect sau nu. Așa. Și nici nu e complicat. Singurul mare dezavantaj al acelei povești este că miroase înfiorător și miroase a pipi de vacă. Mi-am adus eu aminte că își cunoseam și te-am mirosul. Deci miroase a pipi de vacă. Și nu miroase atât de tare în curte când dai cu ea, cu soluția aia, dar am miros mâinile într-un fel. Ah, magic. Deci săptămâna trecută când am dat, asta cu mâinile în apă jumătate de oră să-mi iasă mirosul din mâini, de ce? Așa? Dar un mic inconvenient peste care pot să trec ușor, având în vedere că avem apă curentă. Thank God. Așa. Și asta arată absolut delicios. Mi-am pus niște ouă la fiert, pentru că
Am început să mănânc iarăși foarte multe salate, ceea ce este bine, că îmi plac salatele, adică mie îmi plac salatele și îmi plac legumele și îmi plac toate astea și mi-am pus niște ouă la fier să-mi fac o salată cu ceva baby spanac, salată și ceapă verde și niște ridichi și ouă fierte. Este cam salata mea preferată și eventual dacă aș avea parmezan, dar nu mai am, aș fi pus și parmezan, dar merge și fără, că deja așa bubui toată pentru că am mâncat lactate în ultima vreme și ar trebui să mai fac o pauză, să mai curețe organismul. Ok, mă duc să văd ce fac ouăle, dacă nu au explodat, că am mai făcut eu asta. Am pus ouăle la fier și am uitat de ele și au explodat în ibric. Și mă duc să văd ce fac ouăle și vorbim după aceea. See you later! E voilà! Acesta este sălățica mea, arăcântă puțin dubios de la gălbenușul ăla, că s-a întins peste tot, dar nu-i problemă, este foarte delicioasă. 3 ouă, ridichi, ceapă verde, salată verde și spalac. Asta e tot. Că știu că mă întrebați de rețete de salate. Nu există rețetă la salată. Salata o faci după cum ai chef. Seu. Da, și voi mânca, nu vă dați seama cât e de mare castronul ăsta, dar voi mânca pe tot. Tot. Se pucmoa. Părul meu stă foarte ciudat, pentru că tocmai ce l-am desfăcut dintr-un coc foarte zbârlit, cred că în daily vlog-ul următor sau până în daily vlog-ul următor pe care îl veți vedea voi, care nu știu când va intra după nou program de Make-up Mayhem, o să-l rezolvăm și pe acest păr, pentru că necesită un trim și necesită un pic de colorare și de highlight și de adus un pic la viață pentru primăvară și pentru vară. Și da, salutare! M-am pus în pat, mi-am făcut un duș, m-am demachiat, m-am spălat pe dinți, după care am mâncat ceva. Yes, ceea ce înseamnă că o să trebuie să mă duc să mă spăl din nou pe dinți. Da, mă rog, asta să fie cea mai mare problemă existenței noastre. Mi-am făcut și masaj în seara asta, pentru că iarăși am intrat în rutina de a-mi face masaj aproape în fiecare seară cu aparatul ăsta cu microcurenți. Și să dea naiba că pe măsură ce-ți faci masaj cu el, parcă aia îl simți din ce în ce mai tare, nu știu, parcă se simte mai tare, se simt impulsurile alea mai tare. Și dacă vă aduceți aminte, în decembrie, că îl de vlogmas l-am luat, în decembrie, în decembrie când l-am cumpărat, prima dată când l-am folosit n-am simțit nimic, am crezut că nu e bun de nimic. Și acum, abia dacă îl țin pe față, evident îl țin la intensitatea cea mai mare. Și îmi pare rău, am geamurile deschise sau nu? Nu am geamurile deschise, sunt geamurile la hol, doar ușa e deschisă. Și le-am dat îl dau la intensitatea cea mai mare, tocmai pentru că inițial nu mi se părea că face nimic, dar cred că o să trebuiască să încep să scad intensitatea dacă tot îl folosesc, pentru că pielea mea îl simte. Și chiar simt cum se mișcă mușchii, adică
E nice. O să vi-l las în descriere, în caz că vă interesează. Da, deci astăzi ce am făcut? M-am luat iarăși cu treabă și am făcut o grămadă de chestii. Pe seară, după ce am terminat de dat cu fertilizant, am ieșit puțin cu fetele. Am ieșit ca fetele la plimbare. Am fost cu Vulpi, cu Happy, cu Udiță, care Udiță în prezent acum este sub plapul mă băgadă, pentru că Udiță se transformă ușor-ușor în pisica Sphinx. V-am zis în vlogul trecut, cred, că am fost cu ea la doctor, că ar avea, suspectează ei, o alergie făcută de un parazit, un fel de, nu știu, nu are puici, adică nu din asta, e o chestie, nu știu dacă e neapărat un parazit intern sau extern, cert este că nici doctorița n-a știut să-mi zică, mi-a dat un tratament, dar în tratamentul ta, între timp, ea se leapă de păr și se leapă de atât de tare de păr că e cam translucid, adică e să vede pielea bine. Nu prea mai e pisică neagră. E Sphinx mai mult. Și sărăcuța de ea e cam urâțică, așa, arată cam rău. Dar eu tot o iubesc, că e tot fetița mea scumpă și dragă, tot mi-e dragă de mai pot și tot o iubesc de mai pot. Da, surâde de ea rău de tot. Dar mă rog, nu discutăm cu buliz. Și noaptea vine și doarme cu mine pentru că îi e frig. Da, îi este foarte frig și vine și se bagă sub plapumă și stă lângă burta mea, de obicei făcută ghem, și are și zile în care doarme până la... Am adormit într-una din zile până la 10:30 dimineața, ceea ce n-am făcut niciodată. Da, deci s-a culcat că ora ei de culcare e în jur de 8-9 seara și la 10:30 încă nu se trezise. Început să fac griji pentru ea, dar până la urmă s-a trezit, a mâncat, a fost totul bine. Așa, ea e ok, e plină de energie, e veselă, aleargă, se joacă, n-are nicio treabă, aleargă toți fluturii pe care îi prinde prin curte, muște, încearcă ea să alerge după păsări, dar oala e mai greu. Așa, nu e letargică, mănâncă, i-am schimbat și mâncarea, pentru că au zis că trebuie să-i schimbăm și mâncarea și am trecut-o pe mâncare hipoalergenică. Nu știu, să vedem ce s-a întâmplat cu Blana. Că s-ar putea... De bine ce nu-mi plăceau mie pisicile Sphinx, că dintre toate pisicile alea erau alea care nu-mi plăceau, m-am trezit cu una. Da, partea bună este că mustățile și șosetele sunt la locul lor. Da, deci mustățile și șosetele sunt acolo, în rest, da, vom vedea. O să vă mai țin eu pe parcursul lunii mai la curent, să vedem cum evoluează situația, nu știu ce am zis acolo. Se pare că limba mea nu vrea să mai funcționeze, este destul de târziu, este vreo 11, cred, acum, și m-am uitat la niște vloguri, voiam să editez, dar n-am mai avut energie, că am făcut foarte multe chestii astăzi, după cum v-am spus, și n-aș ști să vă spun exact ce, dar știu că am făcut multe chestii. Da, e foarte haios când ai zile din astea, când faci multe lucruri, dar nu știi să spui ce. Adică știi că ai fost ocupat, dar nu știi să pui punctul pe ce ai făcut exact, productiv. Da, sunt multe zile din astea, dar partea bună este că am făcut chestii, așa. Dar asta cu fertilizantul, țin minte, cam dat cu fertilizant, pe gazon, pe plântuțe, peste tot, abia aștept să-mi crească floricelele, doamne, deci abia aștept să-mi crească floricelele să se încălzească suficient de mult, să crească, să le pot muta, să fie mutate, deci abia aștept să le văd. Ah, dacă iese totul cum îmi propun eu, cum cred eu că ar trebui să iasă, ar trebui să fie un festival de flori la mine în curtea anul ăsta. Deci ar trebui să te împiedici de flori peste tot. Dar mai avem niște hopuri de trecut până acolo, în sensul că sunt atâtica de vreo lună jumate florile mele. Cele mai multe dintre ele, exceptând crăițele și cosmosul care au venit mai târziu. Dar celelalte sunt atâta de o lună jumate din cauza frigului. Și nu, n-ajută să le bag în casă, că și în casă tot atâta rămân. Se pare că sunt foarte conectate cu vremea de afară și pur și simplu nu vor să crească. Dar vom vedea, nu știu. Eu sper în continuare, trag speranțe, Doamne ajută, și vom vedea. Așa, vă țin la curent. Asta este prima zi de Makeup Mayhem. Nu-mi vine să cred că deja am ajuns în mai. Anul trecut, când am terminat Makeup Mayhem, am zis că nu mai fac. Eram foarte convinsă că nu mai fac, nu știu, parcă reacțiile n-au fost atât de pozitive sau nu știu, nu am avut eu o stare foarte bună. De fapt, da, anul trecut în mai a fost o lună foarte chinuită. Maiul de anul trecut a fost un infernal.
a fost una dintre cele mai grele luni din anul ăla și acum, da, așa, dar așa am zis că nu mai fac, dar văd că reacțiile între timp s-au schimbat, toată lumea a vrut, mehem, sper să rămâneți cu mine cu entuziasmul ăsta până la final, că așa este mult entuziasm la început, dar sper să rămâneți cu mine până la final. Mergem pe programul clasic, pe care bănuiesc că-l știți dacă sunteți cu mine de mai mult timp. Dacă nu, Makeup Mayhem presupune să postez o dată la două zile, în zilele cu număr impar. 1, 3, 5 și tot așa. Și rămâne de văzut ce și cum facem. Deocamdată ăsta e primul clip de prima zi. Dați-mi și voi un like și un share dacă vreți să fiți la curent, că vă ajută și pe voi și pe mine să fiți și voi la curent cu ce se mai întâmplă. Vă primiți notificări de la YouTube pentru clipuri dacă dați like și share și dacă sunteți activ la clipuri. Mă ajută și pe mine foarte mult, evident. Și eu vă pup și ne vedem în următorul clip. Ciao!